Salutare! Iată ce am primit în stoc. Un Audi A4 cu doar 68.000 de kilometri. Este versiunea 40 TFSI, adică 2 litri benzină, iar prețul este de 25.800 de euro, TVA inclus și deductibil. Dacă sunteți companie, 21.700 de euro plus TVA. Așa arată din spate. Avem ștanțată versiunea 40 TFSI, 2 evacuări marci late și am să vi-l arăt la interior. Avem noul model de tabletă, foarte mare, stați să vedeți ce design frumos are această tabletă. Avem Audi Select Drive, unde avem modurile de condus, Dynamic, așa arată volanul, foarte micuț, cu ornamente negre lucioase, 68.000 de kilometri, așa cum v-am spus. Kilometrii sunt certificați, istoric service complet,